Bună ziua tuturor! Numele meu este Aurora Ana Maria Ianoș și îmi revine astăzi misiunea distinsă și prima în calitate de coordonator al Ligii Studenților Români din Străinătate, filiala Danemarca, să deschid prima ediție a Grey Network, Become Responsibly Active in International Networking. Vă rog să-mi permiteți, în primul rând, să-i mulțumesc domnului ambasador al României în Regatul Danemarcei și Republica Islanda, domnului Matei Viorel Arteleanu, pentru onoarea deosebită pe care ne-a făcut-o acceptând această invitație și acceptând rugămintea de a vă adresa câteva cuvinte și de a răspunde întrebărilor voastre. De asemenea, ne bucurăm că domnul Michael Weiss, șeful poliției din Irlanda de Est, ne-a acceptat invitația de a fi astăzi alături de noi. Dar mai ales ne bucurăm pentru ceea ce înseamnă aceasta. Înseamnă că reprezentanții autorităților daneze doresc să se apropie de comunitatea românească, care este pe an ce trece mai vizibilă și că ne sprijină în procesul nostru de acomodare aici. Îi aducem mulțumiri și nu în ultimul rând și domnului profesor Sebastian Buhai, care, în ciuda programului său încărcat, ne va încuraja cu sfaturile dânsului, foarte probabil din proprie experiență, fiind de 7 ani în Danemarca, despre cum se reușește aici. M-am gândit serios să vă spun că am organizat acest eveniment de una singură. Ar fi fost primul meu proiect, lume multă adunată, aș fi primit toată recunoștința. Dar cum să fac asta când colegii mei sunt de față? Așa că schimb tactica și vreau să le mulțumesc pentru tot, pentru efort și implicare, lui Ionuț, Marina, Bogdan, Sorina, Cristina, lui Tibi și Iuliei, cei ultimii 3 fiind de România. Aș vrea să vă spun acum câteva cuvinte despre cine suntem și ce facem. Liga Studenților Români din Străinătate s-a înființat în urmă cu 4 ani. Dintr-un motiv foarte simplu. Numărul studenților români din străinătate a crescut exponențial de la an la an și deodată cu numărul lor a crescut și nevoia lor de reprezentare peste hotare. Dar a crescut și nevoia României de a încuraja întoarcerea în țară a tinerilor școliți în alte medii universitare. Acolo unde sunt studenți români, suntem și noi. Asta înseamnă că suntem în peste 30 de țări din întreaga lume și avem membri adunați în număr de 7500 și peste. Transpus în obiectivele LSRS Danemarca, noi sprijinim studenții români care își doresc să urmeze o facultate în această țară, adică pe voi sau următorii. Promovăm identitatea și valoarea celor care se află aici, prin evenimente ca acestea și, totodată, și nu în contradictoriu, susținem întoarcerea voastră acasă, pentru că atunci când vă hotărâți să faceți acest pas, experiența pe care ați acumulat-o într-un mediu străin să dezvolte cu adevărat durabil România. În următoarele slide-uri aș vrea să vă arăt ce puteți câștiga din a fi voluntar activ la SRS Danemarca și ce am câștigat noi. Am cunoscut oameni frumoși, am învățat de la ei, au fost colegii noștri la nevoie, dar și prieteni de cafea. Am aflat de oportunități noi. Sigur, am devenit mai creativi, am învățat din multele greșeli pe care le-am făcut de-a lungul timpului, am participat cu idei pe care le-am pus în practică, căpătând experiența care acum ne conturează CV-ul. Am colaborat și colaborăm cu instituțiile române din Danemarca, care ne-au susținut și au fost prezenți la evenimentele noastre. Am fost un exemplu, sau suntem și vom fi un exemplu de implicare pentru autoritățile daneze. Datele noastre de contact și vă mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat. Îi voi da cuvântul colegului meu Ionuț Tudor Mărieș, vicepreședinte de dezvoltare LSRS. Mulțumim, Aurora. Excelența voastră, domnule comisar, domnule profesor, stimați invitați. Este o adevărată plăcere să constat că suntem astăzi împreună, prieteni mai vechi, dar și prieteni noi. Pentru cei ce nu mă cunosc, numele meu este Mărieș Ionuț, sunt fondator LSRS Danemarca și în prezent vicepreședinte de dezvoltare LSRS.
Nu mi-am propus ca în ceea ce urmează să scot în evidență meritele mele sau activitățile din LSRS Danemarca, pentru că colega mea a făcut acest lucru. Eu mi-am propus să scot în evidență câteva dintre caracteristicile acestui eveniment, care a făcut ca astăzi să ne întâlnim cu toți aici. Se află astăzi aici cei mai buni dintre studenții români din Danemarca. Studenți care au excelat academic și care lucrează în domeniul pe care și l-au dorit. Așadar, studenți români din Aarhus, oameni pe care îi cunoașteți, lucrează acum la firme precum Kilo Apps sau Siemens Wind Power sau Aarhus University sau altele. De asemenea, avem printre noi niște antreprenori excepționali. Români care au avut curajul și tăria să-și înceapă o afacere într-un sistem atât de deschis startup-urile, dar totuși care nu e acasă. Salut astfel CEO Fixstaff, CEO Vicky Line, antreprenori în adevăratul sens al cuvântului. Deși comunitatea românească e împărțită în mai multe orașe din Danemarca, ea este permanent unită în mediul online. Astfel, este o plăcere să avem printre noi formatori excepționali de opinie, administratori ai unor grupuri importante de români de Facebook și administratori ai unor website-uri românești din Danemarca, oameni care, deși au familie, job și multe alte griji, au avut inițiativa de a crea o comunitate online și își fac timp să dea un sfat bun și să împărtășească din experiența lor. Și nu în ultimul rând, ne onorează cu prezența studenți ce tocmai au venit pe meleagurile daneze, în speranța unei educații de înaltă calitate și a unui viitor mai luminos, studenți care astăzi asigură viitorul comunității românești de mâine, din Danemarca. Vă mulțumesc că ați avut dorința de a ne cunoaște. Așa cum am spus anterior, toți care ne aflăm astăzi aici, ne aflăm aici pentru un scop, care sper să se plieze pe dorințele și aspirațiile voastre. Și anume acela de a încerca să creăm împreună o puternică rețea profesională românească, care să vină în sprijinul nostru, a tuturor, dar și a celor care nu se află astăzi aici, dar care totuși au nevoie de noi. Cum putem realiza acest lucru? E simplu. Noi, cei care am gândit acest eveniment, credem că tot secretul reușitei este în knowledge sharing within the community. Ca urmare, pentru ca reușita voastră să fie deplină, iar experiența noastră să fie de folos pentru cei care au nevoie, am dorit ca toată experiența voastră să o faceți cunoscută în rândul comunității prin toate mediile sociale amintite anterior. Înainte de a ajuta pe alții, nu este un gest de indiferență sau egoism ca noi să fim informați asupra întrebărilor sau problemelor ce ne frământă. De aceea avem astăzi alături de noi prieteni care, în mod sigur, ne pot oferi răspunsuri măcar la o parte din frământările noastre. Și mă refer aici la domnul ambasador Ardeleanu, la domnul comisar Weiss și, nu în ultimul rând, la domnul profesor Puhar. Așadar, vă rugăm ca în partea a doua a evenimentului să adresați întrebări prietenilor noștri și cărora încă o dată le mulțumesc pentru timpul și disponibilitatea de a răspunde doleanțelor noastre. De mare folos pentru atingerea obiectivului pe care l-am spus, va fi partea a treia a evenimentului Brain Network, unde, pe lângă faptul că ne vom încerca să ne simțim bine împreună, vom pune bazele acestei rețele profesionale. Pașii care am gândit împreună cu colegii mei sunt următorii. În partea din spate a sălii, în timp ce vom savura câte un pahar de vin românesc și delicioasele crochete pregătite pentru noi în mod special, cu mare drag de Aurora, ne vom cunoaște între noi și pe whiteboard-ul din spate vom nota fiecare numele nostru pe postituri și al unei persoane cu care ne-am cunoscut sau am comunicat, trasând o conexiune cu markerul între ele. Dacă fiecare vom proceda așa, lucru pe care vă rog să-l faceți, la sfârșitul evenimentului, pe tablă, va exista începutul rețelei pe care noi vrem să o creăm, urmând ca în viitor fiecare din noi
oriunde vom fi să contribuim la creșterea rețelei. În adâncul sufletului meu am sentimentul că toți împreună, dacă vrem să ne atingem acest cel și dacă vrem să ne asumăm această responsabilitate, vom reuși. Vă mulțumesc! Îi dau acum cuvântul domnului ambasador. Vă rog. Mulțumesc! Îmi face o deosebită plăcere să fiu cu voi. Mulțumesc Aurorei, lui Ionuț pentru organizarea acestui eveniment și este extrem de important să ne cunoaștem, să discutăm. La ora actuală există în Danemarca, se pare estimativ, aproximativ 2000 de studenți români, deci o forță universitară și o forță de creativitate și inovare extraordinară, ceea ce, cred eu, va reprezenta sau deja reprezintă o marcă a legăturilor româno-daneze. Vreau să-l salut pe Michael Holm, aici, care este consul onorific al României în Aarhus și președintele unei companii de software, probabil cea mai mare companie daneză de software sistematic și care ne ajută foarte mult în realizarea acestei legături de prietenie între România și Danemarca. Avem planuri interesante. Unul din ele este să realizăm proiecte comune între Aarhus, care este, după cum știți, al doilea oraș al Danemarcei, și Timișoara, legături între universități, legături între companii și deci ne propunem să startăm anumite proiecte interesante, la care, bineînțeles, și vă invit să participați. De ce ați ales voi Universitatea din Aarhus? Cred că este de la sine înțeles. Este o universitate bine cotată, este în primele 100 de universități din lume. Deci a absolvi Universitatea din Aarhus este o carte de vizită foarte bună și o bază pentru ca voi să reușiți în viitor. Legăturile, cum am spus, dintre România și Danemarca sunt din ce în ce mai importante. Legăturile politice și economice sunt foarte bune, dar sigur că există un potențial încă mare. Vreau să vă dau 2-3 cifre. Comerțul bilateral este de 600 de milioane de euro, dublu sens, dar este deficitar din punctul nostru de vedere, adică companiile daneze exportă mai mult, aproape dublu România decât importă. Sunt 712 companii daneze pe piața românească, cu investiții de aproximativ 200 de milioane de euro. Deci, când veți termina, voi veți avea această posibilitate, probabil, să lucrați sau să contactați una dintre companiile daneze care sunt prezente pe piața românească și să realizați, să spunem, această legătură între un mediu cultural și antreprenorial care este totuși diferit față de cel românesc. Pentru că, sigur, noi trebuie să învățăm și trebuie să utilizăm ceea ce găsim, ceea ce înseamnă excelență
în Danemarca și aici voi ne puteți ajuta și știți foarte bine că danezii sunt foarte buni în ceea ce privește competitivitate, în ceea ce privește corectitudine, organizare și nivelul cercetării. Deci să utilizăm ceea ce învățăm, să utilizăm faptul că voi învățați și vă formați într-un mediu de excelență și să utilizăm acest lucru sau să utilizați acest lucru în viitor. Eu zic că și noi putem să aducem ceva societății daneze, și anume inventivitate, flexibilitatea, spiritul antreprenorial românesc. Deci sunt aspecte pe care, sau calități pe care noi le putem utiliza. V-am spus de ceva despre cooperarea româno-daneză, cooperarea culturală. Vă spuneam despre mediu, în general despre cultura antreprenorială, în general mediul de afaceri, dar și mediul cultural din cele două țări. Sigur, noi nu ne cunoaștem încă foarte bine, poate acum după meciul Steaua cu FC Copenhaga am început să ne cunoaștem mai bine, dar totuși există anumite legături între cele două națiuni foarte vechi. Vreau să vă dau un exemplu. Binecunoscutul scriitor și la noi foarte cunoscut, Hans Christian Andersen, el a făcut o excursie, o călătorie în Orient, în Italia și în Orient, în 1840-1841, iar când s-a întors de la Constantinopol, a venit la Constanța și apoi a mers pe Dunăre și s-a oprit mai mult timp în Orșova. Puteți să vedeți, să citiți aceste lucruri în cartea lui, pe care a scris-o în 1842, care se numește Poet's Bazar, o carte extrem de interesantă, vă recomand, și care sunt multe pagini despre cum a văzut el realitățile din țara românească pe acea vreme. România era la stadiul celor trei principate încă, sub suveranitatea porții otomane, țara românească și Moldova. Deci, dar este foarte interesant. Puteți de asemenea să vedeți aceste lucruri și dacă vizitați casa, muzeul Andersen de la Odense. V-aș putea spune câteva lucruri despre, să spunem, despre ce vrem noi, atât ce vrea să facă ambasada în general, ce vrea să facă Ministerul de Externe în perioada următoare. Cum spuneam, sunt două obiective mari. Unul este creșterea cooperării economice, a comerțului bilateral, dar și a cooperării în domenii precum cercetare, în domenii de excelență din Danemarca, cum sunt cercetarea, energia regenerabilă, agricultura, shipping-ul și așa mai departe. Dar și, să spunem, anumite obiective de pe agenda europeană pe care România le are, precum aderarea la zona euro, aderarea la Schengen, realizarea sau creșterea nivelului competitivității, în care Danemarca stă foarte bine, este pe locul 8 într-un clasament în lume și are ambiții ca în 20-25 de ani să mai urce chiar spre topul acestui clasament. Deci,
un aspect pe care și noi ar trebui să-l învățăm, și anume să ne propunem un obiectiv mult mai important și mai ambițios în a crește în ceea ce privește competitivitatea, și acest lucru nu se poate face decât prin inovare, prin cercetare. Voi aveți un rol și o poziție foarte bună de a analiza acest lucru. Ce aș putea eu să vă sugerez este să fiți extrem de flexibili, să abordați în general, bineînțeles după ce finalizați studiile, să vedeți în general ce puteți să faceți mai bine, unde puteți să vă realizați mai bine, în Danemarca, în România, în alte zone, dar totdeauna, să spunem, cu acest gând în a reuși și noi, ca țară, ca mediu de afaceri, să fim mai competitivi, și cred că cum spuneam, prin această cooperare cu prietenii și cu aliații noștri danezi, noi putem să realizăm acest lucru. Vă mulțumesc! I will now welcome Mr. Michael Weiss. Yes, good afternoon. Thank you very much for the invitation and Your Excellency. Welcome to Aarhus. I think it's a great opportunity for us to address a lot of young people coming from a different country, arriving in Aarhus to get either an education or a work. This is a great opportunity for us to address you. Today I will give a short presentation so that you will be able to understand the way the Danish police is organized. We have a national police, I'll come back to that later. We'll have a local, an East Jutland police, which will be the one you will be in contact with if anything happens or you need our assistance, or we in any other way can help you. We will talk about the task of the police in Denmark, a bit about the cooperation and the support that you can expect and that you can achieve from us, and then the last one, most important one, the questions and the networking part of this that gives us the opportunity to address you. In Denmark, the political system is organized in a way that the police is led by a national commissioner. He is referring directly to the Minister of Justice, and the Minister of Justice, among other things, is the political leader of the public prosecution and of the national commissioner, the police department. If you follow the national commissioner, the blue box, and follows it to the bottom, you can see that Denmark, we have 12 police districts. This is a fairly new organization. This started in 2007. Before that we were 54 rather small, not so effective, but small, very cozy police areas. But this was changed in 2007 into 12 almost same size, same geographical size, same population-wise. Of course, Copenhagen is a bit different because of its status. If you look at the way the local police districts are organized, we have a commissioner as well. Here in Aarhus is called Jørgen Illum, is the director, the head of the Aarhus Police or East Jutland Police. If you follow the blue box once again on the left side of the slide, you can see that there's an assistant commissioner who's the head of the police in Aarhus. He's got his own staff, and then he's divided his entire crew into 3 different parties. One dealing with the tactical support, that is the police that you will normally see on the street driving the white and blue cars. These are the motorcycle officers and the K9 units and stuff like that. We have the local police that are covering
most of the other, the more, the break-in and entry, the smaller violent crimes, the smaller economical crimes. And on your far left, you can see the investigation department. That department is the one I'm the head of. This deals with organized crime, it deals with homicide, it deals with trafficking, it deals with pretty much all the serious crimes that needs a different approach than what you do. This is a more professional type of crimes that we are dealing with. We have in the middle, we have the prosecutor that refers also to the local commissioner, but has a different entrance into the slide you saw before, because he refers, or she in Aarhus, refers directly to the national prosecutor. And we have, of course, on your right side, an entire area dealing with economics and the administration of the police force. This is the area that East Jutland Police is covering. Of course, Aarhus is the center of this, is the one with almost 250,000 people living in it. And then we are divided into altogether 7 smaller areas. Randers is, of course, the one to the north is, of course, I think there are about 60,000 people living in Randers, but most of it is located in Aarhus, and the police headquarters is, as you probably know, located here in Aarhus as well. The prosecutor's office in Aarhus is 36 employees, but the police part is, of course, the biggest one. I think today we're about 800 employees, 800 police officers. We have about 100 people dealing with the administration and the economic, and then we have some normal service in the maintenance of building the cars and stuff. But altogether we're about 1,000 people that here in East Jutland are working with the East Jutland Police. One of the new things that happened in 2007 was that instead of the 54 smaller police districts led by the police commissioner, the local commissioner alone, we have a new type of organization now. We have a political influence on how we do policing here in Aarhus. The 7 areas I showed you before have each got a local board where the strategic work with the police, what are our key interests this year? What should we be working with? What should we prioritize? This is an issue that is discussed with the 7 local municipalities, so that there is a certain political influence in what we do and how we prioritize today at the police. But if you look at what we are actually here for, our overall objective is to promote safety, security, peace and order. This is the keynote, this is what we're here for. But we should do that in different ways. Most of it we should avoid it. First of all, this means we should do it by prevention, we should do it by helping, and most important, and what you will probably see, is by the enforcement of it. These are the way we look at policing today in 2012. When you are thinking of policing, most of you would probably think with the white or blue patrol cars with a flashing light and the police officers inside, and that is probably the way most people have their only or a few contacts with the police. But in my perspective, policing is also a matter of creating a sense of, a feeling of security. This is very different, because you could actually feel unsecure, you could be afraid, but there's no statistic reason that you should be. And this is a new way of looking at policing, giving a sense of security. Not only when people are in contact with the police as victims, but also when they're just in contact with just normal, regular citizens. This is a very important part of our work today. And how do we do that? We do it, I think, by undertaking the well-being of the community, to create an environment that is safe, that gives people the feeling of safety where they live, that gives them
that gives them a police force that are available, that you could get in contact with easy. But this is different, because this is difficult, because this is a rather large organization with thousands of people working there. So we can certainly feel the difference from before 2007 until today, that it has changed, but of course we're working on it. But a lot of it has to do with creating an information channel. So how can you get in contact with us the most efficient way? And then of course trying always to expand the knowledge among the citizens in East Jutland, that how can we get in contact with our police? The way we are trying to do that is by doing a lot of networking. This is important for us, that we get in contact with people like you. It is important that we get in contact with the people living in the different areas in ours, that we make ourselves available for you, that you can ask questions, you can get in contact with us. Gives you the opportunity to get in contact with us. Sorry. I think we could really feel now that this is a globalized world. When I spoke with Mr. Maris the other day, I had absolutely no idea that so many Romanian people actually were living in this city. This was a huge surprise for us. So this is a great opportunity, because you will probably have a lot of questions that you find it difficult to find the person that can give you the correct answer. So this is a great opportunity for us to get in contact with a lot of interesting young people that have chosen to live in our city, for a while at least. So what we would like to do is to offer you a way of getting in contact with you. You could ask me the questions now, but as you saw before, I'm the head of the department dealing with organized crimes and with homicide. So if you have a question about how you can get your Romanian car registered in Aarhus, I won't be able to give you a question of that today, or an answer for that today, but I can certainly provide you with my name and my email address. You can always contact me, and I'll try to find the person that are able to give you that kind of an answer. I will leave this presentation with you, and you can. Some of the top one is, of course, the Danish National Police website, and the second one is the one in East Jutland. But I think you have also already tried it, looked into it. Some of you have probably been in contact with us before. A lot of question has to do about the tax system here. For example, I had that question said about the car, if you could bring a car from Romania to here as long as you're a student. And I wouldn't know if you could, but I can certainly find out about it. And the last line is my email address. So the message, and the most important one, is that you could always get in contact with us. It can be difficult to call a police station today with a lot of these questions, but use me as an information channel into the system, and I will certainly try to provide you with the correct answer, or get you in contact with the right person. So thank you very much for giving us the opportunity to meet you all today. We were surprised that you were all here, but it's a pleasure to see you. Thank you very much. Să dau acum cuvântul domnului Sebastian Buhai de la Aarhus University. Mulțumesc organizatorilor și în special Aurorei pentru că s-a ținut după mine până când am acceptat să ajung chiar în Bibiu. Deci inițial trebuia să fie organizat undeva în Aarhus, dacă nu mă înșel, chiar pe Fuglsangsallee, dar se pare că n-a mai ieșit. Eram la birou astăzi, deci era mult mai ușor, dar uite că mi-au pus la dispoziție chiar o mașină să vin, deci n-am mai putut invoca niciun motiv să refuz. Mi se pare, deci sunt niște activități care ar trebui încurajate mai mult și scuzați ignoranța mea, dar chiar nu am știut până acum de activitatea Ligii Studenților Români din Străinătate în Danemarca, deci știam prin prisma faptului că la un moment dat m-am nimerit pe aceeași pagină a cotidianului cu președintele acestei organizații, Sebastian Burduja, în cadrul unei generații așteptate, dar nu știam că sunteți foarte activi și chiar
Deci este foarte încurajator și mai ales dacă organizați sau veți continua să organizați asemenea activități în care puteți pune studenții în legătură cu cadre didactice sau administrative din Aarhus și din Danemarca în general. Mă bucur și că domnul ambasador este aici, pentru că parte din ce vreau să spun este legat de activitățile potențiale care ar putea fi organizate de Liga Studenților Români din Străinătate împreună cu ambasada și care acum mă gândesc că studenții având o voce prin voi, ați putea face mai ușor aceste lucruri. Deci, eu știu de unele activități din 2007, domnul Paleologu era atunci ambasador și au fost niște activități organizate, dar mai mult în Copenhaga. Ar fi cazul să fie mai multe și la Aarhus și cred că am putea începe, sau ați putea începe să discutați despre aceste idei acum. Bun, referitor la tematica de astăzi, deci întrebându-o pe Aurora despre ce vrea să vorbesc, mi-a spus, uite, ceva despre dezvoltarea personală, despre experiența personală de a forma o carieră sau, mai ales din punctul meu de vedere. Deci, haideți să începem cu o istorie foarte condensată a Universității din Aarhus. Acum nu știu dacă sunteți și din alte universități aici, deci universități rivale, să zicem așa, deci aș spune Universitatea din Aarhus ar fi majoritatea, presupun. Deci voi spune, voi lega mai mult discuția de Universitatea din Aarhus. Deci, anul viitor, Universitatea din Aarhus va avea 85 de ani. Deci este o universitate relativ tânără, dacă ne gândim la setul universităților europene. De exemplu, Bologna, care a fost înființată în anul 1088, sau Paris, Oxford, Cambridge și așa mai departe, sunt mult mai vechi. Chiar Copenhaga, deci marea rivală din Danemarca, așa, e înființată în 1479. Deci, Aarhus este mult mai tânără decât aceste universități și totuși, după cum domnul ambasador deja a subliniat, este o universitate în top 100 din lume, în mai multe din ierarhiile cunoscute. Deci, indiferent dacă facem aceste ierarhii pe subiecte de specializați sau, în general, în anii aceștia relativ puțin comparat cu alte universități, totuși Aarhus a ajuns pe poziții foarte, foarte onorabile, deci în general în top 100 din lume și în top 10 sau 20 în Europa, dacă mergem pe discipline. Deci eu sunt economist, sunt în facultatea de business, economie și business a Universității din Aarhus. Chiar pe disciplina mea suntem, din fericire și din ce în ce mai mult în ultimii ani, suntem asaltați de oferte, inclusiv de oameni care vor să vină să lucreze aici sau de studenți care vor să se înscrie. Deci numărul de studenți este interesați, nu putem admite pe toți, este în creștere. Care ar fi mai multe unele repere, să zicem, statistice, deci am promis să nu fac o prezentare asemănătoare cursurilor. Deci în 1928, când Universitatea din Aarhus a fost înființată, erau mai puțin de 70 de studenți, un profesor plin și 4 conferențiari. În anul 2012 sunt peste 40.000 de studenți, 42.000 de studenți din ultimele cifre, asta din cauza unirii cu Colegiul Ingineresc anul acesta. Deci prima dată când trece de 40.000 de cifre de 40.000 și 7.500 de angajați aici, incluzând atât cadrele didactice cât și cadrele administrative. Deci, ca personal, este una dintre cele mai mari 100 universități din lume. Hai să mă axez mai mult pe niște rezultate care sunt extrem de importante în lumea științifică, în lumea cercetării. Deci, deși este doar o universitate de 85 de ani, are deja 2 premii Nobel, deci este ceva extraordinar. Nu cred că sunt situații foarte asemănătoare. În chimie, în 1997 și în economie, un membru al facultății mele este profesor plin la Northwestern, dar profesor parte din an în Aarhus, Del Mortensen. Deci este
premiul în economie în 2010. Din punct de vedere al mixului de studenți, deci melanjul acesta de naționalități care există în universitate, sunt niște statistici personale, deci ar putea să fie, unele sunt cu aproximație, dar ar fi deci ca naționalități, primele 5 ar fi Germania, Spania, Franța, Polonia, deci o țară din Europa de Est și China, însă din calculele mele, extrapolând din facultatea de economie și business la nivelul întregii facultăți și având în vedere că avem mai mulți universități români în facultatea de economie și business decât de celelalte facultăți, am fi undeva în top 20 ca națiuni reprezentate la nivel de universitate Orhus. Deci, în clasa mea de 150 de masteranzi, în 2009 aveam 20 de studenți români. Deci, bine, numerele probabil nu se pot extrapola chiar atât de ușor, dar spune deja destul de multe. Iar numerele au crescut din 2007, mai ales în 2007 erau, practic știam, 2 studenți români, în 2008 și 2009 au fost deja 60. Deci, au fost programe de exchange, sunt și acum sunt niște relații promovate cu universități din România. Mi se pare că Timișoara deja exista ca partener ai Orhusului, probabil doar la nivel de unele facultăți, și în București mi se pare că sunt asemenea inițiative. Bun, despre parcursul meu, foarte puțin, deci vreau să păstrez totuși o prezentare concisă. Deci am ajuns prima dată în 2005, încă eram doctorand la sfârșitul lui 2005, eram încă doctorand în Olanda, Amsterdam, Rotterdam, la Timbergen Institute. Vedeam, deci pur și simplu făceam o navetă, să zic așa, o dată pe lună aici, o dată pe lună în restul timpului în Amsterdam, Rotterdam. Din 2008 am avut granturile mele personale aici. În 2010 am plecat pentru 2 ani, deci abia am întors, de fapt, din nou în Orhus, în Chicago, la Northwestern University, iarăși cu un grant la nivel de Comisie Europeană, grantul Marie Curie. Am predat, cum spuneam și inițial, mai ales în clase de masterat, dar și la nivel de studenți la nivel de undergraduate. Cum ziceam, numărul studenților români și străini în general a crescut foarte mult. Deci, inițial, deci, probabil că știți și voi, deci Danemarca este o societate foarte omogenă în general. Deci este chiar compar cu Suedia, de exemplu, o altă țară scandinavă, suntem undeva la 4% de imigranți aici. 8% dacă numărăm și a doua generație. Deci aceste procente a fost o creștere, mai ales din punct de vedere al forței de muncă înalt calificate, să zicem, din academia sau din mediile profesionale. Danemarca fiind, mai ales în ultimul timp, una dintre țările din Uniunea Europeană, destul de dificil de intrat, să zicem așa, pentru oameni din afară, fără să ai această calificare. Deci au un fel de sistem de imigrație foarte selectiv, dar din punctul lor de vedere și probabil din punct de vedere economic de vedere are foarte mult sens. Deci, pentru voi, în general, deci studenții români, asta e la nivel de evidență, să zic, la anecdotal evidence, cum spunem noi în econometrie, deci doar fără să am niște cifre statistice în sensul de față, studenții români sunt întotdeauna în top aici, deci nu cred că, cel puțin în cursurile mele, n-am văzut pe nimeni să ia sub 10, care ar fi a doua notă, după cum știți, în sistemul danez, ceea ce este destul de impresionant, având în vedere că unii au venit au avut foarte puțin background în economie, deci unii au venit din partea studiilor de matematică sau, mă rog, din altă parte. Deci, mi se pare că sunt foarte motivați sau sunteți foarte motivați, ceea ce este foarte bine, deci asta e primul, aș spune prima calitate care îi s-ar cere. Mai există o altă parte un alt
investiție versus consumație în educație. Deci, astea sunt niște subiecte foarte cercetate în economie. Acum, având în vedere că am fost și eu student pentru destul de mulți ani și masterand și doctorand, aș vrea să vă spun, deci, una este investiție, deci totdeauna gândiți-vă la faptul că undeva eforturile voastre și faptul că ați refuzat să mergeți la un party și ați studiat sau, mă rog, alte exemple vor fi răsplătite cândva. Există și nevoia asta de consumație, nevoia de a-ți aminti cu plăcere de zilele de student. Și cred că este cel mai important lucru. Deci toată lumea se axează pe problema asta de a investi în cât mai multe studii, a avea un anumit degree la sfârșit și așa mai departe. Dar există nevoia aceasta de a trece prin universitate sau prin studiile postuniversitare, dacă cineva alege asta, cu un nivel de satisfacție ridicat. Deci să fiți totuși fericiți când faceți chestia asta, să nu fiți împinși cumva să nu aveți motivația necesară. Deci asta spune și presupun că în întrebări vom ridica alte teme, de exemplu, cum am putea face mai multe linkuri, mai multe legături între LSRS, între Universitatea din Aarhus și probabil Universitatea din Copenhaga, unde cunosc câteva cadre didactice din România, și ambasada română. Deci, cum am spus, s-au mai făcut, din păcate, prea puțin, din câte știu eu, și ar fi loc de mult mai multe. În final, singura chestie care vreau să-l parafrazez pe profesorul Borogoș, care este un secui de la noi din Miercurea Ciuc, acum aflat în Northeastern University, ce spune în felul următor. Deci, țintiți cât mai sus, oricum probabil nu veți putea realiza ceea ce țintiți, dar măcar 75% totuși va fi destul de mult dacă ați țintit foarte sus. Dacă țintiți foarte jos, 75% nu mai rămâne nimic. Deci asta ar fi ideea. Deci fiți cât mai motivați și țintiți cât mai sus posibil. Mulțumesc!